Mai avem însă niște viraje până să intrăm pe linia dreaptă de pe Champs-Élysées. Vine cineva de la Liquigas, ar putea să fie Danielos. Atențiune la acest viraj. Doi oameni ai lui Petacchi, Matteo Bono și Adriano Malori. Da, 1,5 km până la finalul turului Franței. Ce avem? Gilbert și Hușov. Da, și cei doi de la Vacansoleil. O trenă de lux. Poate lansează Gilbert pe Hușov. Da. Da, foarte ridicat intrăm ritmul. în ultimul kilometru. Va fi acel viraj la care trebuie să fie foarte atenți imediat, stânga-dreapta. Și acum poate înțeleg și prietenii noștri care ni s-au alăturat mai de curând de ce nu puteau să se atace cei favoriții din clasamentul general. Iată pe cu ce viteză intrăm în ultimul kilometru. Garmin vine aici și încearcă să deturneze trenulețul Columbia. E bine, însă Acolo vor să contracareze prin Hușov pe partea dreaptă, să repete manevra de pe 4 iulie. da, vor să ia prin învăluire și pe o parte și pe cealaltă. Hușov însă se dă deoparte. Trei oameni de la HTC. Vos, Renshaw și Cavendish. Da, aici Acum se va da la o parte și Goz. Cancellara. Când vom intra pe ultima linie dreaptă, Danielos încearcă și el să fie în față și este aprins o roată bună. Însă nu știu dacă mai poate cineva să intre în acest trenuleț Columbia. Bozici. Este cineva de la Sky în spatele lui Cavendish care demarează sprintul. Greipel vine pe partea cealaltă. Cancellara. Este cineva de la Sky, dar câștigă Cavendish, tricou verde și a 5-a victorie. Rojas nici nu s-a mai băgat. Nu l-am văzut. Nu e în top 10. Primul rutier din istorie care câștigă de 3 ori la rând la Paris. Și tricoul verde pentru el. Iată-l și pe Evans, adus de coechipierii săi. Tricou galben. Da, frumos. Abia acum se dă frâul liber bucurie. Da, învingător meritat în 2011, Cadel Evans. Prima victorie pentru Australia în turul Franței. Mai țineți minte că ne miram de ce se insista la începutul turului Franței? A fost acel interviu cu Phil Anderson pe site-ul turului. Ce ori avea, ce Phil Anderson premoniție. are 2 locuri 5 parcă în turul Franței. Anderson, Phil Anderson. Da. Două premiere. Primul australian învingător în turul Franței și primul britanic care ia tricoul verde. Niciun istoric n-a avut sprintul de astăzi. Niciun istoric. N-a avut istoric, dar a intrat în istorie. În 2009 și 2010 a avut vreun istoric? Da, n-a avut niciodată. Deci poți să pui caseta din 2010, că nu e nicio diferență. Exact, este imbatabil în sprintul pe Champs-Élysées. La celelalte victorii de etapă ale lui au mai fost ceva suspans, dar aici nu există. O bicicletă. Da. O bicicletă față de Renshaw. Renshaw al doilea am senzația. Nu, de la Sky. Era de A la venit Sky, omul de la Sky, dar oricum ETC până la urmă a acaparat finalul de... Cancellara a vrut să se implice la sprint. Da, uite-l. Uitați-vă la Cancellara aici, în tricoul de campion al Elveției, cum vine. Trece de omul de la Vacansoleil, trece de Renshaw. Uite pe Greipel. Vine Greipel foarte bine. Să fie Boasson Hagen. Greipel al treilea. Hagen, da. Ce vorbeam mai devreme. Da, se sărbătorea victoria cu vreo 10 metri înainte. Iată-l pe Renshaw. A fost un succes limpede pentru HTC High Road. Și poate acesta să fie cadoul lui Cavendish pentru HTC High Road în ce putea să fie ultimul an. Este a 20-a victorie de etapă? A 20-a victorie de etapă și primul tricou verde. 20 de victorii de etapă. Fabulos. Manxman. Și acum mi se spune omul din insula Man. O adevărată echipă BMC. Și omul continent. Cadel Evans. Aduceți-vă aminte, când a câștigat Contador sau Sastre, totuși parcă n-am văzut așa echipa înconjurându-i cu atâta dragoste. Da, Ca asta vreau să spun și un tip Greipel îl salută pe învingătorul de astăzi.
Iată și clasamentul: Edvald Boasson Hagen al doilea, Greipel al treilea, Farrar al patrulea, Cancellara, Os, Bozic, Vaitkus, Ziolek și Jimmy Engelvan. Surpriză, Cancellara pe 5. Da, da. A profitat și de spațiul foarte generos. Bulevardul este foarte larg și atunci a avut pe unde. La celelalte sprinturi masive șoseaua e de 3 ori mai îngustă. Iată și sandwich-ul Schleck cu umplutură de Cadel Evans. Da, doi francezi în Eu cred că e un topping de Cadel Evans pe serviciul Schleck. Da, exact, da. Uite, un clasament general, un top 10 așa cu o largă răspândire. Deci doi francezi, doi spanioli, doi italieni Și doi luxemburghezi. Da, exact. Și sunt Un împărțiți american băieții. și un australian. Și oameni de pe 3 continente. Să sperăm că acesta va rămâne clasamentul pe 2011. Și acesta este un clasament pentru istoria Turului Franței. O să-l găsim pe Twitter-ul chiar, să știi. Da. Postează la fiecare final de etapă, iar ăsta n-are cum să lipsească. Spunea că Del care are un album cu Piața Tintin. Vendôme, unde se află vestitul Hotel Ritz, este cea mai exclusivistă piață din Paris. Vis-a-vis, Ritz este aici în plan apropiat. Pe partea cealaltă se află Ministerul de Justiție. Andy Riss, patronul echipei BMC, fost patron la Fonac. Atât aș vrea să mai adaug. O super victorie a lui Cadel Evans în acest tur al Franței. Da, sunt foarte fericit. Toată echipa este fericită, dar cel mai fericit trebuie să fie Cadel Evans. E o mulțumire uluitoare, greu de descris. Que Cadel pourrait jouer son potentiel, qu'il a montré sur un niveau énormément